automatizare BFT Deimos A400, compus din fotocelule de siguranță, cremalieră, lampă și, bineînțeles, motor. Motorul este de 24 de volți, ceea ce înseamnă că este pentru uz rezidențial și industrial. Cremaliera este produsă din teflon cu inserție metalică, ceea ce o face rezistentă și silențioasă. Mulțumim Claudiu pentru încredere și felicităm viitorul proprietar pentru o automatizare premium cu montaj profesional.